Once upon a time, there was a king who had three sons. The king had an older brother named the Green King, reigning in a faraway kingdom. Both kingdoms spread over the two sides of the earth, surrounded by desolate lands. Well, the Green King did not have any sons, only... O seară de povești nemuritoare românești, traduse în limba engleză, a avut loc săptămâna trecută la Institutul Cultural Român. Mirela Roznoveanu, scriitor și critic literar, este autoarea unei traduceri a celor mai cunoscute basme românești de Ion Creangă și Petre Ispirescu în limba engleză. A traduce înseamnă a trăda și mai ales când traduci basme. Trădarea este și mai puternică. Găsirea unor echivalente dintr-o limbă într-alta, în special nume proprii, apoi expresii consacrate, toate sunt deosebit de dificile. Dar ceea ce contează în final este crearea acelei atmosfere unice a basmului românesc, a acestei culturi străvechi românești, care este atât de legată și atât de înrudită, de fapt, care face parte integrantă din cultura europeană. Cartea tipărită include și ilustrații originale și chiar o partitură muzicală, având ca autoare pe Alexandra Conte. Mi le ilustrez singură pentru că n-am găsit pe nimeni care să poată să-mi exprime exact ce vreau. Și un pictor celebru mi-a spus că ceea ce fac este exact ce ar trebui. Și am încredere în el și atunci am început să-mi ilustrez cărțile. Am început cam acum 10 ani să le fac și sper că scopul a fost atins. Muzica este în ce sunt eu, training. Am fost pianistă toată viața, muziciană, și am încercat să aduc muzica în cărțile mele, care mi-au luat foarte mult timp. Lectura în limba engleză a fost oferită publicului de invitatul serii, Jeff Oppenheim, actor și producător american din New York. Einstein is quoted as saying, if you want to have your children be intelligent, read them fairy tales. If you'd like them to be more intelligent, read them more fairy tales. And I think there's so much to pass down as parents, as grandparents, as uncles, and maybe even babysitters and just being around kids, that is what you were getting at. Beyond the story, beyond the moral, yeah. You learn something about a culture. I'm getting to learn a little bit about Romanian culture. So I get to be a guest, but at the same time I get immersed a little bit in the countryside that's described so well here. Yeah. You see how many meanings Jeff discovered, which I didn't see because he was outside the Romanian culture. Shall we begin? Yeah. And this is the tale of the white Moor. Harap Al. Serata literară a inclus și un program muzical, având ca interpreți doi copii, Mateo Juan de 6 ani și Alexandra Dumitru de 9 ani.